Bună, eu sunt Roxana și sunt din Bacău. Credeai că nu poți face nimic în acest oraș? Ei bine, hai cu mine ca să-ți arăt ce poți face în Bacău. Aici suntem pe insula de Agrement din Bacău. Ea este una dintre cele mai cunoscute zone de relaxare din oraș, ba chiar am putea spune că este the hot spot din Bacău. Este situată pe malul lacului de acumulare și oferă spații verzi, locuri de plimbare, terenuri sportive și zone pentru evenimente culturale. Poate că de la soare nu se vede atât de bine, dar în spatele meu, chiar acolo, este London Eye de Bacău, adică Hello. o roată foarte mișto în care poți să te dai. Zona de bărci a insulei de Agrement îți permite să descoperi lacul dintr-o altă perspectivă. Plimbările cu barca sau cu hidrobicicleta sunt o atracție constantă. Pe aici, pe unde sunt bărcile, e ca și cum te-ai plimba pe faleza din Constanța. Acum, constanțenilor, vă rog să nu vă supărați pe mine. Okay. Tot aici, pe insula de Agrement, are loc și Young Island Festival, unul dintre cele mai importante evenimente muzicale din Bacău. Festivalul adună anual artiști consacrați și mii de tineri, transformând insula într-un spațiu al energiei și al distracției. Acum m-am așezat aici pe o bancă la umbră și voiam să vă povestesc un fun fact despre mine, dacă tot sunt din Bacău, în legătură cu insula de Agrement. Când eram mai mică, insula nu arăta așa cum v-am prezentat-o eu până acum, dar eu veneam cu părinții mei aici și ne așezam, cred că, fix pe această bancă și stăteam aici, ne cumpăram câteva pungi de chipsuri și un suc și o apă și ne uitam la priveliște. Pe atunci, după cum v-am spus, nu arăta chiar așa de bine, dar noi voiam doar să stăm în natură și să ne bucurăm de liniște și de peisaj.